Salutare oameni buni și bine v-am găsit astăzi la un nou video cu voi ca totdeauna Plancoarian și noi începem astăzi să ne jucăm în jocul Capațele Online, că cât am căutat jocuri asemănătoare pot să spun că sunt un minor. Se numește Imperial, construcția Imperiei, nu știu ce acolo. Să vă explic ce se întâmplă aici, ce joc e și ce arată din el. Aici ai pus după denumiri precum amator. Numele meu e Plank B, din cauza că Plank Puncher nu s-a primit, nu știu din ce cauză. Așa, persoanele online, 1300, un joc popular într-un fel. Aici jos puteți găsi că sunt clanuri în care poți intra, companie, prieteni, mai bine zis, să te ajute, clasament, nu știu ce acesta, precum cine e cel mai bun jucător și multe altele. Aici arată titlul actual. E că dacă vreți puteți ști. Primul e Peșiner, care intră noul jucător, pe urmă amator, rogue, junior, senior, imperior, demigod, big good, super good. Asta e după denumirile acestea. O, că e ceva nou. Și am citit eu tot aici, e complicat, simplu ai multe citit. Puteți observa că aici e la 1 până la 5 pensioner, uite la 6 până la 10 amator, eu ca să 6, să amator, să e ca să jucăm o luptă simplă, sau mai bine online, e ca War of Imperial Conquest. Ideal în castă. Și să ne jucăm în battle aici, unde sunt mai mulți. Aici. Să facem un match. Așa. Așa, totul e aranjat. Începem. De acord. Și creăm un joc. Vikingi. Așa. Alegem acestea două. Aici nu știu precis, construiesc automat căsile, devin mai inteligenți. Aici automat îmi fac oameni care să-mi construiască diferite lucruri. Așa, aici mi le leg pe aceste trei, din cauza că aceasta nu prea tare mă folosesc și foarte greu le face. Așa că aceste trei și sunt de acord. Și acum vom aștepta pe toți. E că deja aveam unul, un junior, deja un jucător bun, după logică. Și că de multe ori știe ce să facă. Mai așteptăm încă 4 coipiri. 2 coipiri așa cu mine și 2 contra mine. Că deja suntem 3, 4. 4 suntem, încă 2. O senior. O junior. Începem. Nu apăsat toți. Este. Puteți apăsa. Puteți apăsa. De ce n-apeși? Este. Un pic mai greu, dar nu nimic. Așa, toți suntem aranjați. Îi construiesc un pic automat. Așa. Aceasta aici. Ce voi construiți? Parac și... De ce-i parac? Nu știu. Așa puteți observa aici, e totul la automat. Așa, nu știu ce e parac. E ca să vedem. Aceasta îi... pentru soldați. Vă trebuie aceasta mea aia. Și numai decât.
Nu îmi faceți așa prostii. Lasă, e important la început acesta, vin aici. Așa, cât mai rapid să facem TC-astea, acum direct fac că TC-astea sunt importante ca să am loc pentru toți. E ca puteți observa aici, ei așa construiesc, nu știu ce fac, parcă nu jucători buni. Așa, acesta tot se ocupă, așa îmi pare că eu cel mai rapid m-am ocupat, dar nu nimic. Aici parcă nu trebuie apăsat automat. Până ce faceți că să întrepească ajutor. Apărare. Tu aici. Tu îmi construiești. Continui. Continui. Continuați, ne trebuie mulți. Început mie îmi trebuie maximum. Așa care îi pun aici, în care tot aceasta îmi trebuie numai decât acum și loc. Așa, tu construiești fără oprire. Nu construiești o căsă. Următoarele, cine sunt? Ce e asta? Tu șoci sau nu? E contra mine, cu jucător care nu știu contra mine sau cum. Inamicul, mai bine spus. Așa, ați construit următorul. Așa, bine te aici să punem aici. 100. Hai încă un pic, este. De ce noi? Întretiv 500. Încă un pic. Hai, 500. Este. Începe te face. Să fie altă casă mai mare. Veniți mai mulți aici. Trebuie nu numai așa din acestea apar. Asta e e că ce. Dar acum nu e așa mare importanță. Pun trebuie încă două. Așa, mai multe nu va trebui. Aici nu trebuie să acestea. Aici pun să facă elită, cum să spun. Mai bun, jucător mai elită, mai profesional. Nu aceasta, trebuie aceasta. Și aceasta. Și continuați, aur, mi trebuie aur. Cum și mâncare mi-aduc mai rapid decât aur, îmi trebuie acum foarte important aur. Ce ești, așa aici, nu poți, arcarș, totul acum îmi trebuie aur, e foarte important. Așa, îmi fac acestea, construiți, unde sunteți? Vreau să termin aceasta. N-am eu atâtea. Mai bine să spun să se facă. Pe urmă, aici, dar parcă automat trebuie să spun. De ce nu spun? Așa. Da, automat, cum și-am spus. Așa, mâncare rapid cam mi se duce. Atac. Nu. Sunetul. Înapoi. Unde sunteți? În atac. Toți în atac. Fermieri. Am înțeles ce întrebe. Acesta e simplu atac. Ca să-mi scadă. Înapoi. Unde sunteți? Înapoi. Opa. Rapid vă ocupați cu lucrul vostru.
Eu și care încep a pune a clădi. Aici începe. A, prea mult, înțeles. Construiți, haideți mai mult să vină. E foarte bine la început să construiesc aceasta. E că voi las că sunteți aici, veniți toți aici. Și nu pot face nimic cu voi. Cine sunteți? Arcaș? Aici. Așa, așa pot pune aici. Și așa pot continua construcția. Acoi e miua. A noastră mai bine spus. Așa, trebuie să construiesc aceasta. Să fac aceasta mai puternică. Așa, tot le-ai aranjat. Cel mai bine aici. Și pe urmă așa. Nu bine am construit-o. E ca așa. Temporan voi construi-o așa. Aceasta e făcut, măresc aceasta și următoarele. Pe urmă și chiar pun aici 1, 2, 3, 4, 5 în aur. Apărare. Cel mai bine să o pun aici. Un pic mai departe, dar aici cel mai bine. A, totul e șasat. Și am construiesc aceasta, nu. Voi construi așa. Ca așa și aici am cuna să construiesc e ca așa. Ca să poată intra, ieși. Și eu să fiu apărat. Veniți cineva aici când terminați de le construit. Eu să nu mai pierd așa oameni. Și mâncare eu am, aur eu am. N-am de ce mă duce în atac rapid. A, uitați aceasta. Mai decât. Nu mai decât acum întreb pe aceasta. Nu, voi construiți, voi construiți. Hai că aproape terminați. Dacă terminați acestea, eu deja pot spun că voi fi în plus. Așa trebuie să mă ducem mai spate după ce să mi se construiască aceasta. Așa pun așa. Următoarele le pun. N-am aur. Cine sunteți? Soldați. Arcași. Cai. Da, e cel mai bine cu cai să luptă, așa că voi mai tare mai pune în cai. Și încep următoarea. 1000 ce-mi trebuie. Așa. Să înțeleg că tot trebuie să măresc. Aceasta tot nu trebuie să uit. Încă un pic. Este. Da, între nu îmi va trebui aceasta. Pot să construiesc aceasta. Și aceasta în caz cea. Aș chiar cai. Mai în plus. Să am construcții de acestea. Și pot mă duce în atac din cauza că
Nu, pot să vin să-l salvez. Nu știu ce a făcut aia mie, că pierd. În atac, automat. Restul, tot armata ai. Asta e bine. Pe tine te opresc, nu trebuie mai mulți. Așa, aparele evoluție, maximum. După cum știu eu. Aici tot nu trebuie să uit. Ai încă un pic. Aici face armata mea. Armata mea parcă nici nu există. Vă interzic să atacați, cum și vouă. Așa. Hai, veniți încoace. Da, e complicat. Următorul. Observa cum se termină aurul. Pun aici. Să construiască. Nu multă esență în aceasta. Așa, ultima evoluție, maximă. Încep a face ca aici pe maximum. Uite, și-am pus-o. Ce pot face în plus? Foarte bine la început. Aceasta pot să-i măresc. Că mă gândesc că spun, nu știu precis. Așa, totul am pus. Arcașta. Voi nu puteți face nimic. Înapoi. Cum și-am spus, e foarte bine apărarea aceasta. Da, să înțeleg, stop. Cu voi, haideți în atac. La aceasta. E foarte bine a mea. Haideți. Să scăp știa. Până atunci am pun apărare pe teritoria aceasta. Voi cât ele testați pe partea aceea, eu o să-i desluc aceasta. Vin aici și încep a desluce ca aceștia. Acestea, cum și-am înțeles, el tare s-a dus în cai. Așa că dacă îi desluc aceasta, el va pierde. Următorul. Puteți deja observa că majoritatea au teșanare n-a aibă așa de mulți cai. Poate că v-a observat, dar prea târziu. Cum și-am spus, e foarte tare s-a dus în cai. Încoace. Aceasta. Dacă nu mă va ataca nimeni, mi se va primi. Foarte interesant. Stop. Deci eu nu-i omor pe acestea. Soldați-le, că cât mai mulți sunt, cât mai problematică e. Așa îi desluc. Opa, mă atacă. Atacă aici, nu știu, ce așa rar să fac. Automat atacați ce voi. Atunci haideți aici. Cum și-am spus, e să mă atace.
Da, cum am înțeles, ei, dacă n-a să ne apăre locurile acestea, voi pierde. Da, aș putea eu începe atacul, dar trebuie să apăr și acestea. Așa ca să mă duc pe atunci și tot să-i atac. Uite, ce stați? Ce stați? Nu atac aici. Pentru mine în atac e cel mai bună idee. Nu. Poate atac maximum, dar ca aici e cel mai important. Ca să înțeleg. N-am ca atacai. Pic și n-aș vrea să se întâmple aceasta, ar trebui cât mai rapid să înstrâng înapoi armata mea. Să înțeleg cum și am spus până aici o apărare, două apărări în plus. Eu nu pot să vă apăr veșnic. Și asta să mai pun pentru cai. Prea greu apar. Măcar că nu-i folosesc specii ăștia, dar cai aici mi-e până apărare. E că aceasta trebuie pentru cai. Parcai. Așa. Aș spune că sunteți tinică, dar nu am ce spune. Cu adevărat sunteți tinică. Aici e la mine majoritatea foarte bine apărat. Mai bine să mă apăr aici. Când prea tare greș îmi fac. Mai sunt, parcă nu sunt. Așa. Începe cât mai rapid să-mi faceți cai. Aici. Aici. O să pun totul pe maximum. Cine-i verde? Aia ca cine e aurul? Rău că e nu. Dar eu pot sluce. Pot să vin să-l fur dinainte, dar să se uitat verdele la el că n-are armată. Slaur. În care am teca. Opa. Opa. N-a observat. Îți pare că-ți fac ceva? Opresc și în... Așa, puteți observa așa că noi te așa atacăm. M-a atacat ei, dar nu fac nimic. Și pe toți fiecare parte trebuie să-i pun. Aceasta. Aici puteți veni. Următoarea va fi aici. Gata, ce-ți-va în atac. Te atacați aceasta. Câtă viață are. Prea mult scatem, aș spune. E că începeți a ataca. Ia ca pentru ce scăsle acestea mari. Chiar am o fac pe maximum aici.
Nu o să puteți face niciun pas. Înțeleg că trebuie să revin. Nu, eu pot să spun că m-am ținut bine. Cât mai rapid construiți acestea. Mă atac din toate părțile. Sunt, dați seama, uitate ele. Și știi ce vreau să fac? Să pun în loc de apărările acestea toți castelele acestea pe părți. Nu aveau să poată să mă atace nici știi cum. Gata, acum am înțeles mai bine lucrul acesta. Pe altată vă știi mai bine. Un pic și eu mai mă concentrez, totuși singur lupt contra lor. Nu, mă țin pe maximum. Hai și voi puneți-vă maximum, scoteți maximul din voi. Așa nu pot, n-am aur. Pun aici. Ce să fac? De ce înseamnă? Precum cei de ajutor, dar ce pot face? Cum puteți observa, la mine apărarea a fost, aș spune că bună. Pentru mine, eu știu bine că e bună. Să știu din prima cât de importante sunt căsile acestea, vreau să pun aici numai de acestea căsă. Eu mă gândeam, pentru ce construiesc ei așa de multe de acestea căsă? Dar nu-i nimic. Ceea ce pot face acum e aceasta. E că... Și am pierdut aici, lupta ține destul de lung, puteți observa 41 de minute. Bine, aici îmi pare că să terminăm, că lupta deja e prea lung video. Cu voi a fost ca întotdeauna Plâncurent și la revedere!